Bună, dragi prieteni! Astăzi fac un nou laptop. Se pornește unde eu l-am făcut. Deci, acum e arată. Eu nu băgam destul de mult. Eu nu băgam destul de dar mult. este descărcat, așa că o să-l oprim. Și da, vedeți? Așa, are și mouse. Deci, așa, exact așa. Are și mouse, să nu spuneți că 5.000 de lei. Nu 50 de lei. Așa. Smart. Dar este jucărie. Asta e smart, ca și unul real. Da. Și vă las. Pa!